Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. La baza pachetului avem un 4 de bâte, regina de cupe, cavalerul de monede, o legătură aici cu o zodie de apă, văd eu, rac, scorpion sau pești, dar poate să reprezinte și o întâlnire pe care o ai, fie cu o persoană dragă, pentru unii poate să fie și un sprijin foarte puternic pe care îl aveți, poate de la o femeie din familie. Pentru alții poate să reprezinte aici un moment în care ai parte de bucurie, da? Este o bucurie care are legătură fie cu planul spiritual, fie este o bucurie care are legătură pur și simplu cu sufletul tău. Este o bucurie care poate avea legătură și cu un proiect creativ, dar ce mai văd eu aici e că ești într-o perioadă a vieții tale în care te bucuri de toate lucrurile mărunte din jurul tău. 10 de cupe avem aici, da? În plan personal. Este o perioadă în care atenția ta este foarte mult îndreptată către familie, către casă, către prieteni, către grupuri de oameni din care faci parte. Tot 10 de cupe poate să însemne și faptul că ești într-o perioadă foarte bună a vieții tale, poate să fie și o perioadă în care te concentrezi mult pe sufletul tău, pe familia ta, pe oamenii apropiați ție. Apoi avem turnul, ok, o veste șocantă care mie mi-apare aici. Poate să fie și un moment în care tu ți-ai făcut un ideal în legătură cu ceva anume și uite, astfel lucrul respectiv se dărâmă. Pentru unii poate să însemne și o eliberare foarte puternică. Este o eliberare care poate, știu eu, să te înalțe. Da? E cineva aici care pleacă, cineva care ia o decizie radicală. Hai să vedem despre ce este vorba, da? Cu 10 de cupe în primul rând. Avem o consolare mare, doctorul, cineva aici care, nu știu, speră să rezolve o anumită problemă. Fie legată de o casă, fie legată de o problemă de sănătate a cuiva. Ce mai văd eu aici e faptul că poate în acest moment ceva nu funcționează, da, așa cum ți-ai dorit tu și e ca și cum visezi cu ochii deschiși, proiectezi ceva anume. Văd pe cineva care e disperat aici, da, care e oarecum supărat în legătură cu ideea de stabilitate, familie, casă. Hai să vedem turnul. Avem o surpriză mare și o conversație. Surpriza aici are legătură poate cu o sumă de bani, o cheltuială. Surpriza poate avea legătură cu o persoană foarte dragă. Mai vreau o carte. Falsitate. Persoană foarte falsă din jurul tău. Văd aici. E o persoană foarte falsă din jurul tău, o prietenă, avem niște oameni nervoși, parcă e o echipă aici, da? Parcă sunt niște prieteni. Aici eu văd că cineva parcă nu vede lucrurile foarte clar. Poate să însemne și că o persoană din jurul tău e într-o situație în care fie află un secret, fie află despre falsitatea cuiva, fie o persoană din jurul tău, da, este cumva într-un astfel de moment. Și avem dragoste. Deci, uite, poate e ceva legat de dragoste. Fie o poveste de iubire care apare, fie o propunere pe care o primești. În continuare avem arcana majoră, moartea, o conexiune cu un scorpion, dar și o transformare profundă. Din punct de vedere profesional, văd aici că ceva se închide, se deschide altceva.
Este vorba despre o perioadă în care tu prinzi aripi, este o perioadă de evoluție, eu așa simt să-ți transmit. Ce mai văd aici poate să fie și o ușurare pe care tu o ai în acest moment din punct de vedere financiar sau chiar profesional. Avem nebunul, deci o legătură cu zodia Vărsător, da? E vorba de un eveniment neprevăzut aici care are loc din punct de vedere financiar sau profesional. Poate să fie un moment eliberator, poate să fie vorba despre o perioadă de schimbări profunde, schimbări radicale. Mai poate să însemne aici și un nou drum pe care tu vrei să mergi, dar poate să reprezinte, bineînțeles, și o persoană nouă, un proiect nou. Dar eu așa aș merge pe ideea că e o transformare care este în acest moment, da? Poate ai început acest demers, nu știu, poate să-ți dai demisia, poate să abordezi ideea de muncă, de bani într-un mod diferit și avem aici nebunul care vine cu o schimbare mai bruscă de atât. Acum, ar fi important ca din acest punct de vedere să fiți deschiși, da, în fața acestor schimbări. Hai să vedem moartea, despre ce vorbește. Perioada în care, uite, parcă ceva se dărâmă, apare altceva sau poate e un moment în care pur și simplu vrei să dărâmi tot ceea ce nu-ți face bine. Mai văd aici, bineînțeles, că ești într-o perioadă în care ești pregătit de niște schimbări, dar poate e ceva legat și de bani, poate e ceva legat și de felul în care tu ești apreciat, respectat. Nebunul, ia uite, inamica și femeia tânără. E o persoană care e fățarnică, da? O persoană care poartă mască, o persoană care nu știe ce vrea. Femeia aceasta, uite, poate să reprezinte o colegă, da? Sau cineva de prin jurul tău care fie pune piedici, fie pentru unii e posibil să aflați despre niște vești care să vă lase destul de surprinși. Și avem văduvul, Constanța, reuniunea și speranța. Poate să fie, uite, și cineva căruia îi pare rău după ceva ce a făcut. Avem copilul, transformarea și melancolia. Și avem un bărbat. Deci poate e cineva din jurul tău care fie, nu știu, poate e o persoană mai tânără sau poate e o persoană care se află la început de drum. Poate să fie o instituție nouă, o firmă nouă, cineva care are niște probleme aici destul de serioase, văd eu. Boală și disperare, deci cineva care are o problemă de sănătate pe care o are cineva sau problemă de altă natură. Mai vreau o carte, da? Pentru că eu văd aici că niște schimbări mari au loc. Ia să vedem. Cineva care vrea să te revadă și ți adresează o invitație, o propunere. Și avem bucurie mică, bucurie mare și persoană vicleană. Eu cred că pentru unii are legătură cu un personaj viclean de prin jur, la care nici măcar nu vă așteptați. Și avem așa, o veste onorabilă, intrigi între femei. E o veste care apare și care, uite, poate să agite spiritele, da? Fie la locul de muncă, fie vestea aceasta poate agita spiritele și știu eu, are legătură poate cu banii. Și avem așa,
pagubă, pierdere, petrecere, amiciție. Și poate e cineva care are o problemă aici. E ceva mai mare, simt eu. Hai să vedem surpriza. Surpriza e faetonul și diavolul, o legătură cu zodia Rac, zodia Capricorn. Surpriza are legătură cu o alianță pe care o faci cu cineva. Surpriza are legătură cu un drum pe care îl faci undeva anume. Mai văd eu și un compromis despre care e posibil să afli, dar eu cred că are legătură cu o transformare foarte puternică pentru tine, atât din punct de vedere personal cât și profesional. Deci e ceva ce se transformă la 180 de grade. Poate avea legătură și cu statutul tău de persoană, da? Singură, aflată într-o relație. Hai să vedem ce e cu faetonul ăsta. Eu văd o realizare, o bucurie, dar și un moment în care parcă îți unești forțele cu cineva. Avem o femeie matură și supărare. Deci poate o persoană de la drum care e supărată sau poate să reprezinte și ceva legat de o călătorie importantă. Hai să vedem. Diavolul. Avem o femeie matură, mesaj și bucurie. E o realizare aici pe care eu o văd. Dar pe de altă parte, ce văd eu? O veste, da? E o veste care ține de ideea de petrecere, bucurie, eliberare. O invitație la o petrecere. Dar uite, e și o persoană aici care se simte prizonieră sau o persoană care poate avea probleme cu legea, mai poate să fie. Și ce văd eu în final, da? Avem așa, bani, copilul și păunul. Deci, surpriza are legătură cu un nou început, cu un copil. Surpriza are legătură cu o persoană mai tânără, un proiect nou. Poate să fie cineva nou care apare. Hai să vedem ce zice și tarotul meu în legătură cu surpriza aceasta, pentru că eu așa văd. Surpriza, ia uite, avem așa. Casă străină, bărbat matur și lacrimi. Deci surpriza poate are legătură cu un bărbat care are o problemă. Fie la muncă, fie o problemă cu legea, fie este o problemă în casă sau o problemă legată de o casă. E ceva, da? Deci omul ăsta, uite, e înlăcrimat aici. Și e ceva ce se întâmplă la o zi mare, la o zi sfântă. Și o surpriză foarte puternică văd eu. Uite, omul ăsta îți dă o veste. O veste bună. Este o veste bună. Dar avem aici boală, te dorește cineva și cununie relații. Deci poate e vorba de cineva care își dorește cu tot sufletul fie o relație, fie este o persoană care are probleme în dragoste. Poate să fie și cineva care e dispus să lupte aici pentru ceva ce își dorește. Deci cineva e supărat, e tare trist. Dar totuși eu văd că sunt niște vești bune, dar care cumva țin și de un conflict. Acum poate nu e un conflict care ți aparține. Hai să vedem ce zice oracolul. Avem afirmații pentru schimbări pozitive. Deci cineva care poate afirmă, da, că uite, o să fie bine, da, sau hai să fim pozitivi. Sau cineva care promite un anumit lucru, mai poate să fie. Doar că, uite, avem o persoană care se retrage, care se odihnește, care hibernează, da, cineva care își ia liber, e o persoană care își dorește mai multă izolare. Iar apoi avem a face o mișcare. Deci poate cineva care inițial spune că face ceva, poate persoana asta s-a retras sau se retrage, fie de la un proiect, fie de la locul de muncă, de undeva anume, iar apoi avem fă prima mișcare. Deci e despre a face o primă mișcare, văd eu aici. Deci cineva care face o mișcare și o schimbare foarte puternică.
Hai să vedem ce zice și acest oracol. Avem așa, bani și carieră. Banii și cariera sunt factori care afectează iubirea ta chiar acum, iar apoi avem o nouă iubire, o nouă persoană apare în viața ta sau o nouă persoană vrea să intre în viața ta. Interesant, da? Poate e o perioadă în care te concentrezi mult prea mult pe partea profesională. Iar apoi avem conversații de la inimă la inimă, discuții sincere cu celălalt. E o persoană care se așteaptă să aveți o discuție sinceră. O să mai iau o singură carte de aici. Și a ieșit așa. Cunoaște-te mai bine cu celălalt, pentru că pe atât se vor închega niște legături mai puternice între voi. Deci e posibil ca cineva să-ți facă niște dezvăluiri. Este în siguranță pentru tine să iubești. Deschide-ți inima, oferă și primește cea mai mare energie dintre toate. Frumos. Ok, hai să vedem acum ce spune și oracolul. Avem așa, zodia săgetător, o curiozitate plăcută, inițiala F, cu mesajul fermecat, vrăjit. Opa! Deci e o persoană aici care se simte vrăjită, care se simte fermecată. Noutate la drum lung, anotimpul de primăvară, împăcare, grijă, cifra 6, bani puțini și supărare. Deci o persoană supărată aici. Apoi avem zodia berbec, inițiativă, idee nouă, acțiune. Deci cineva care acționează într-un moment de supărare. Iar apoi avem noapte, necunoscut. Deci poate este vorba despre a acționa într-o situație pe care persoana asta nu o cunoaște sau nu știe ce se întâmplă, sau poate să fie și că persoana asta acționează într-un moment întunecat al vieții sale, în care nu vede lucrurile foarte clar. Iar apoi avem jos profund. Eu cred că e cineva aici care e dispus sau dispusă, da, să facă niște schimbări din profunzime. O să mai cer câteva mesaje de lămurire. Realizarea dorințelor, elementul apă. Avem planeta Marte, zodia berbec, zodia scorpion, luptă, acțiune. Deci cineva care luptă pentru dorințele sale, sau poate să fie și faptul că dacă tu lupți pentru ceva ce tu îți dorești, aici eu văd foarte mari șanse să se împlinească. Doar că ți se cere cumva și o perioadă mică de pauză pentru a te încărca sau pentru a te detașa, pentru că astfel lucrurile se manifestă mult mai ușor. Abundență, zodia Taur, diferit, cifra 9, deci e vorba de abundență, de încredere, doar că într-un mod diferit. Apoi avem secrete, culoarea galben. Chakra 3, putere personală. Deci poate e cineva care află niște secrete, da, află niște lucruri în legătură cu banii. Sau poate tu aștepți un răspuns în acest sens. Iar apoi avem ghidare, deci tu vei primi ghidare în viitorul apropiat în legătură cu situația aceasta. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.